Pizza fără picior, partea 1. Vino să și pisă iară și Nicol. Oh, dar așa să vin fetițele noastre și eu l-am născut deja. Și cum sunt? Îmi pare rău, doamnă. Copilul acesta nu are un picior. Ce? Nu are picior? Cum adică să nu aibă picior? Trebuie să aibă picior. Îmi pare rău. Un picior s-a fruntat. Când l-ați născut avea un picior. N-am putut să facem nimica pentru el. Vă pare rău. Nu pot să cred. Bietul copil al meu. Îmi pare rău. Nu se poate face nimica pentru el? Nu, îmi pare rău. N-am ce să vă fac. O să încerc data viitoare să-i pun picioare. Voi căuți pe cineva mort și voi da picioare. Până atunci ar trebui să o să vă dau ceva ca să puteți mânca. O să vă dau niște chestii ca să le poate. Uite pisicele Nicol. Doctore, îmi pare rău de fetiță. Bună, Kellegan. Dăm la și noi ceva de aici, dar sigur nu-mi trebuie multe. Ok. La telescopul ca să nu mai facem nimic pentru ea. Ia s-a dus. Eu, Anto, ce părere ai de fata asta? De care? Uite de asta. Poftiți. Nicol este Mulțumim. în tabără. La revedere. La revedere. Și bietul meu, ce nu pot să cred, copilul meu are o fractură la picior. Gata, soție, o să fie totul ok, o să fie ok. Mi-a venit în cap, dar o să fie totul ok. Și pe ea. Bine, cine copilul, o să iau eu asta. Cine copilul, o să mă îmbrac. Oh. Ia? Ce plăcerea! Nu pot să cred. Hai să spunem așa, că eu copilul ăsta. Bine. Îl recunosc pe urmă. A, pe ea o recunoști? Ea e Iris. Iris. Cine e mai mare, mă? Mai puneți pe tine. Dumneavoastră puse Dă-i! Ce vrei să vezi acolo? Aici. Ah, da. Magnific. Asta era pentru mine. Hai să-i punem. Da, asta e deja prea mult. Am luat haine toate pentru copilași. Dar nimic. Hai, uite-te la mami și tu. N-am ce... Uite, aici e mami. Hai, mă, ce mă băgați aici? Eu sunt atât de tristă. Că nu mai avem copilași. Bună și soție. Ale, mami e asta de duc cu capul. Ok. Ce zic, mămică? Ok. Las hainele ei. De duc cu capul. Da. Așa avem ce trebuie. Nu știu ce mă face cu chestia asta. O lăsăm aici. Nu știu ce ne trebuia. Habar n-am de ce ai luat-o. Pentru îmi place chestiile vechi. Bine. Aici Ce mă face cu copilul? Nu știu soție, să mai zic. Nu am ce să facem cu ea. Se pusese și mult la ce buza mea. Lasă. Asta să caut cățelul lui doamna de engleză. Aici. Hai cu lutița. A lui Tice. Soia noastră patof întreagă dureza. Aia e pentru... Și o să vă arăt și când este mare, dar o să fac în a doua parte. O să fac câteva dete și trebuie să mai dureze. Păi... Mamă, m-a plimbat aici când... E timpul noapte. Aici când am fost cu trocariciu... Ia, era bătută de soartă. Hai să ne punem hăinuțe. Are două.
de ce. Bravo, Nicol! O să-mi iau altă haină ca să merg pe capul meu. Bravo, Nicol! Bine, Nicol. Și Nicol. Și pe aici. Mă, cauți cățelul lui... Ia-te. Arată că mi-a pozele de... Hai, Nicol! Am fost mai dragă ce tricoul la gust, chiar. Da. Mersi, Visa! E pozele din tabără? Că le-am pe ăsta, ia trecem. Depozitoarele Dă-i că se uită și a trebuit să putem vindeca să nu seară. Ai dreptate, surioară. magnific. Aici, țărică neagră. Uite pomule. Uite, asta e mult. În sfârșit am ieșit și o să mănânc niște copii. Mi-e foame de copii. Oh, nu, păzitoarele copiilor. Ați venit după copilul ăla. Nu știam, o să mănânc pe celelalte. Nici nu dacă nu te las eu. Ok, totul este ok acum. E sigură? Da, hai să plecăm. Florentina. Va urma? Va urma.